ficântul mie fără glas. Nu-ți cer nimic, nimic ți-aduc aminte. Din veșnicia ta nu sunt măcar un rugăciunea poate nu mi-e rugăciune, nici omul meu nu-i poate omenesc. Ard către tine încet ca un tăciune, te caut mult, te primejdia
mai greu și neiertat. Cercasem eu cu al meu să te doar pe tine, Dumnezeu. Dar arde cerul întâi să-l ghidea, la bunurile toate ți-am auzit cuvântul zicând că nu se poate. Dumnezeu ne păcălește, de ne trec lucrurile printre dește. Ce șiret, ce calic, ce tertipar. Pune un lucru tot într-alt tipar. Face pachete, sticle înfundate, cocoloșește de la strung și bate, răsucește, face mingi de ceață, închide fără lipituri, coase fără ață. Pe cele în colțuri le pune rotunde, rotundele drepte le ascunde, ia lumina din cui și-o mută tocmai într-un gutui. De ce fac poianjenii dantele, lacul oglinzi, juvaiere și betele? De ce face zarea depărtată priveliște, eh? Când omul stă, el pune să se miște în el și împrejur totul. Ape, stele, codri, luna, norii, toate cele învârtite ca niște inele. Pe cel fără vârstă, fără țărm, fără vamă. Din singurătate usururile desfășurate, poate umbre albă cu luna salvă, poate veni pasărea stelată, oare inima tăiată. Acvile dumneață, prin țărină și ceață, poate vârgări pidea pe tână. Venise până la miaz, n-a venit nici până la toată. Strigătul în pustiu începuse să tacă.
tacerei, fricind o odăjdiile de sfântei. În arcul streșinii de la cerdac recoseau coață și ar. Într-un loc putul la căzuse într-o scorbură moartă ca un ulcior de lume. Când a venit? Când a trecut? Nu era vânt, nici pasăre, nici de cer, nici de pământ, nici om, nici vis. Făptură de șoaptă și scamă, se urzește, se destramă ca o licărire de icoană. Să-ți dau ghis, vreau să vorbești cu robul tău mai des. De când s-a întocmit Sfânta Scriptură, tu n-ai mai pus picior în bătătură, și anii mor și piacurile pier, aci sub tine de desfunsul cer. Când magii au pornit după ostea, tu le vorbeai și se putea. Când cu să plece și Iosif, scris l-ai găsit în catastif, și ai trimis un înger de pe față, cerul stă cu el de față. Îngerii tăi grijeau pe vremea aceea și pruncul și bărbatul și femeia. Doar mie, Domnul veșnicul și bunul, nu mi-a trimis, de când mă rog, niciunul. Ca să te ating de râși, feră de cină, de zeci de ori am dat câte-o tulpină. Am fost un pai și-am răzbit în munte.
Come on, sweetheart.